Pacioane, unde ai fost? La oi, aici, la oi. Ai fost la oi? Da, la oi. Păi nu ți cald îmbrăcat așa. Nu ți cald. Sunt învățat. Eu mă că ți-ai mai băgat un cercel nebunul. Ia să E, văd. ui, aici. Ia stai să vedem. E, ui. Eu, mă, pe cum l-ai băgat? Ui, așa, bine. Cu acu de seringă? Cu acu de seringă. Hai, bată-te, noroc. Păi și nu te-au durut? Nu, deloc. Băi, vrei să-ți cauți o gagică, să-ți găsești? Da. No, zic cum vrei să arate, că eu ți-o găsesc, cum vrei, toate standardele. Blondă. Blondă vrei? Blondă. Brunetă, nu-i faină? Brunetă. De E faină care și ori brunetă. fi, da. De- Muiere să vii. Numai să fie vie, Numai să fie vie. Să fie trocă să aibă. Așa, lipită. Băi, de să nu, numai vie să fie. Da, numai vie. Brunet, așa îți place? Brunetă, așa, uie și să aibă trocă. Să fie, între câți ani vrei să fie, între cât și cât? Nu, de 19, 20, Între 19 și 45? Cam așa. Și între câte chile vrei să aibă? Câte? Nu contează din 90 de kg, 20, aia e mai bună. Abia fuge. Între 90 și 120? Da. Abia fuge mai util. Ce să fac? Băi, între câte chile vrei să fie? Între 90 și 120? Da, cam așa. Mai slăbuță, nu-i bună? De 60-70? Slăbuță cam fuge, nu? Fuge? E, nu poate să alerge, așa mai grasă, trebuie și să fie. Nu, hai că ți-am adus eu una, hai să vedem dacă îți place. Hai cu Une. mine. Hai cu mine aici, hai. Hai să-ți o arăt. De la... Hai să vezi. Hai că ți-am adus eu. Uite, ia uite, de ce zici? La ce zici? Ce zici, Ion, îți place? Na, Ha? Ce faci? ce să va bine? Ce să Nu, va? uite-te ce gagică faină ți-am adus. Uite-te aici. Stai numai să o filmez așa o țără de... Uite, ia uite-te ce. Uite-te ce frumusețe rară. Păi cum? Îți place? Da, Nu, fă foarte cunoștință. bine. Fă cunoștință cu ea. Hai, fă cunoștință cu ea. Hai, Nu, Ioane, fă cunoștință cu fata, mă. Zic cum te Fac cheamă. altă dată. Zic cum te cheamă. Cum mă cheamă Dă mâna cu Ion? ea. Dă mâna cu ea. Cum te cheamă? Ion. Îți place, mă? Foarte, da, e Îți place faină. fata? E Băi, ce fată faină. frumoasă. A? Pupă-i mâna, mă, Ion. mâna. Ia mâna și pupă eu. Asta Da, e a ia mea, prinde dar mâna. asta e a mea fată, dar ți-o aduc alta, ție mai faină ca ea. Știu. Îți aduc alta, Da, una... nu contează să fie neagră, albă, tot. Să aibă plăcere. Să aibă acolo tot, uia și că șapca mie. Să aibă, n-avem ce face. Deci nu-i problemă că e brunetă, că e blondă, că e bătrână, că e tânără. blondă. Numai să n-aibă așa capul sucit. Într-o parte. Dar ar dacă trebui- se uită cu ochii chiorâși, așa, cu un ochi la slănină și cu unul la ceapă. Aia e problema ei. Deci- Mea nu întrebă de alea, nu de alea. Nu stră de alea care se uită cu un ochi la slănină. Nu, Dar de care sunt? de alea alte, mai fain, nu cu picioarele strâmbe așa. N-am ce face cu ele. Sau țuă cele pită, de fapt ce să fac cu ea? Da, una care n-aude și vrei una care n-aude, că poți să zbieri la ea, că n-ai treabă. Nu întrebăm ea de alea. A, deci vrei să audă și să vadă. Să audă, numai să fac un blid de zamă, banii. cartofe, să mă ajută pe aceea, că n-am cu Și cum... Vezi, tu te descurse, că la muiere trebuie să-i dai Dar ceva. nu contează, e guvăr, sutieni, Mă- kilos, tanga, e de toate Mă, nu să-i alea. cumperi sutien și kilos, trebuie să-i dai la muiere. Îi dau Îi cât dai? în cap, el Bă, te descurci? mă dă Ai ce să-i dai? Cum să nu? Sigur? Am orice. Să nu mă faci de râs, dacă Nu, ți-aduc eu una nu și vrea mă- să zică că nu. bă, Ion, dar tău nu fă bun de nimic. Nu, eu sunt bun. Ești bun? Da, la 27 de ani ea intră cam brânză ea. Să faci perechi de pantaloni.